Votați Partidul Verde Ecologist. Veniți să comunicăm despre platforma noastră electorală. Suntem candidați și candidate pe lista celui mai progresist partid, partid fondat încă cu aproape 30 de ani în urmă. E dintre primele formațiuni politice cam de vârsta Republicii Moldova. Suntem un partid cu grijă pentru mediul înconjurător, pentru drepturile omului, pentru funcționarea instituțiilor de stat. O grijă specială avem pentru egalitatea de gen. Nu întâmplător, suntem printre cele trei formațiuni cu o femeie prima pe listă. La noi și prima și ultima pe listă e femeie și fiecare al doilea candidat e bărbat. Ne pasă de drepturile tuturor categoriilor sociale, majoritare sau minoritare. Lista noastră este reprezentativă pentru societate. Avem și intelectuali și muncitori și oameni de la țară și oameni din oraș, avem și tineri și vârstnici. Încercăm să venim cu un model de listă electorală. Sperăm că cetățenii înțeleg importanța acestui criteriu de reprezentativitate pentru o listă electorală. Sperăm că v-ați săturat de politicienii îmbuibați, bogați, care cheltuie milioane să-și facă imagine sau să-și o lustruiască dacă au reușit să o șifoneze cât timp au fost la guvernare și în opoziție. Noi ne bazăm pe muncă voluntară, ne bazăm pe comunicarea directă cu oamenii sau pe internet sau dezbateri televizate. Noi nu cheltuim pe banere scumpe, pe reclame la televizor. Dacă o să ne vedeți la televiziunea publică sau ne auziți la radio, sunt doar spoturi electorale difuzate gratis. După cum vedeți, și fluturașii pe care îi distribuim sunt tot pe hârtie simplă, cât se poate de mici, pentru că ne pasă de mediu și de resursele noastre, ni se pare nedemn, necinstit să cheltuim bani pe reclamă electorală în timp ce atâta lume suferă de sărăcie, de subnutriție, de boli de tot felul pe care le-ar putea trata cu niște fonduri. Credem că statul ar trebui să aloce mai multe resurse pentru medicină. Credem că experimentul cu polițe medicale a fost unul nefericit. L-a copiat Voronin cu Partidului Comunist din Statele Unite, dar l-a copiat greșit. Credem mai degrabă într-un model european, scandinav, de protecție socială și a sănătății. Mai bine am revenit la modelul sovietic de protecție a sănătății decât ce avem acum, un capitalism sălbatic, iar cu polița medicală te duci la spital și te faci de râs, te programează peste două săptămâni chiar dacă tu suferi acum, în timp ce persoanele care n-au poliță medicală se duc, plătesc la casă sau pe sub masă și sunt tratate, primite, investigate imediat. Asta e o bătaie de joc și trebuie oprit. Trebuie revizuit sistemul medical, pentru că am văzut acum în timpul pandemiei că a fost un dezastru. Doar o minune a făcut să nu avem rata de mort și de îmbolnăviri ca în India și ca în Brazilia. Noroc că s-a instituit pe motive politice stare de urgență în primăvară, că lucrurile degradau într-un mod vertiginos în materie de infectare cu noul coronavirus, mai ales că premierul Chicu, președintele de atunci Dodon, o ținea în campanie electorală în Sindrofii. Chicu chiar și-a făcut nunta a băiatului, a copilului, pe timp de pandemie, în timp ce tuturor le interzicea chestia asta. Și iată că această iresponsabilitate a lor
era să ducă la un dezastru. Lucrurile vor degrada și în continuare vom avea un val 4 devastator dacă vom continua să fim sceptici în privința eficacității vaccinurilor, vom evita să ne vaccinăm. Atunci, chiar acum, în vară, din cauza petrecerilor, vizitelor la mare, a nuntelor, cumătriilor, oamenii vor continua să își transmită acest virus și s-ar putea în toamnă să numărăm din nou zecile, sutele, miile de morți. Deja până acum în Republica Moldova au murit mai mult de 6.000 de oameni. Asta înseamnă populația unui sat mare. 6.000 de oameni care puteau să mai trăiască chiar și cu comorbidități. Și au murit chiar tineri sănătoși până atunci, nu doar persoane cu diabet, cancer și cum se crede că era bătrân și oricum trebuia să moară. Ar fi trăit încă mult și bine dacă nu era irresponsabilitatea autorităților și irresponsabilitatea acestor oameni care au purtat masca pe barbă sau n-au purtat-o deloc. Iată că trebuie să învățăm acum în mileniul 3, în secolul 21, să învățăm a ne spăla pe mâini, a interacționa cu alți oameni fără să ne punem viața, sănătatea în pericol. Despre asta trebuie să se vorbească și la televizor, și în parlament, și în guvern, și la școală, și în grădiniță. Sunt chestiuni elementare pe care e timpul să le învățăm și această epidemie de scară globală ne-a arătat, ne-a dat o lecție de conviețuire. Suntem foarte mulți pe planetă, locuim foarte compact și ar trebui să ne revizuim comportamentul, tradițiile, obiceiurile, ca să nu ne punem viața în pericol, să nu ajungem ca în secolele trecute să murim de epidemii din astea care decimau populația, ca ciuma bubonică, tifosul și câte am mai avut. Deja la scară planetară au murit mai mult de 4 milioane de oameni, asta e că toată populația Republicii Moldova într-un an de zile, ca să vă dați seama cât de gravă a fost și încă mai este situația. Pandemia încă nu s-a terminat, de aceea nu vă relaxați, aveți la îndemână masca, dezinfectantul, aveți grijă ca dezinfectantul să fie cu mult alcool sau cu clor, nu mai credeți în sfaturile primitive cu usturoi sau cu vin, cu țuică. Nu vă salvează de coronavirus metodele astea, trebuie doar păstrată distanța socială, spălat des pe mâini, purtată masca în spațiile publice închise. Despre asta trebuie să ni se spună zilnic, pentru că oamenii noștri au tendința să fie conservatori. Votați Partidul Verde Ecologist, sloganul nostru electoral în această campanie este Verde pentru sănătate și viitor. Credem că sănătatea populației, sănătatea indivizilor, a cetățenilor și a patrizilor este mai importantă decât bunăstare. Degeaba ai milioane, ai gipane, ai vilă, castel, dacă sănătatea ți s-a șubrezit și îți bate moartea la poarta aurită, nichelată a castelului. Punem accent mare pe educație și credem că trebuie cel puțin dublat bugetul educației, trebuie revizuite programele școlare ca elevii, copiii să iasă din școală cu deprinderi de viață, să știe să-și cheltuie banii, să-și gestioneze timpul, să-și proiecteze afacerile ca să nu fie dependenți de minciuni de pe internet sau de tradițiile păgubioase care până acum ne-au lăsat la coada civilizației. Trebuie să ne schimbăm comportamentul și atitudinea față de societate, față de stat, față de legi, față de instituții, față de drepturile omului. Drepturile omului să nu rămână doar buchie a legii și nimeni să nu le înțeleagă și nimeni să nu ceară respectarea lor. Și atunci lucrurile s-ar putea să funcționeze mai bine ca în lumea civilizată. Speranța noastră e că acele care ies peste hotare văd lume mai bună,
văd modele de funcționare, să nu treacă precum lebeda prin mlaștină și să iasă uscate de acolo, să se impregneze de principii, de valori occidentale. Poate că sunt principii bune, utile, de învățat și din lumea orientală, din Rusia, din Ucraina sau pe unde mai ajung prin Asia, dar pentru noi modelul principal de urmat, de imitat, este civilizația occidentală. Credem că după aceste modele putem să facem democrația noastră să funcționeze. Credem în energie regenerabilă, în economie durabilă, verde. Credem în statul cu grijă pentru persoanele vulnerabile și liberal, libertin la adresa oamenilor de afaceri, să nu existe birocrație cum avem acum, să fie digitalizată activitatea statului, birocrația să fie la minim și interacțiunea cu statul să fie cât mai comodă, cât mai la îndemâna oamenilor. Credem că și votul electronic, de exemplu, dacă ar fi introdus, n-ar mai exista necesitatea să deschizi 190 de secții peste hotare care te costă zeci de milioane și o grămadă de eforturi de organizare pentru cei din diaspora să facă sute mii de kilometri ca să meargă la vot. Cu votul electronic la distanță ai deschis telefonul sau computerul, te-ai logat cu datele de buletin sau pașaport, ai votat, ți-ai exprimat opțiunea și ești liniștit că acasă votul tău contează oriunde ai fi în lume, oricât de mult ai sta peste hotare. Credem că asta e soluția, ba mai mult, ar trebui revizuit și codul electoral, să nu mai existe pragurile și birocrația descurajantă, ca oamenii să vrea să participe și să reușească să se implice în viața publică, chiar și cu partide noi, mici, marginale. Pragul de 5% pentru un partid, 7% pentru un bloc electoral și 2% pentru independent. Pragurile astea succesive inventate de agrarieni încă în 97, dacă nu greșesc, trebuie anulate și Partidul Verde Ecologist crede că un prag unic de 1% ar fi corect, echitabil și dacă ești candidat independent și ai adunat 1% de voturi, să ajungi deputat. Dacă ești bloc electoral sau de tamai partidul și ai luat numai 1% de voturi, tot așa să ai un singur deputat. Poate că ar trebui să ne gândim și la listele deschise, că am înțeles că în lumea bună se practică alegătorii să voteze pe candidatul pe care îl consideră cel mai destoinic pe lista unui partid și atunci nu candidatul care e primul pe listă să ajungă în Parlament, ci candidatul de pe lista partidului care a acumulat cele mai multe voturi. Și asta credem că ar fi o îmbunătățire a sistemului democratic politic din Republica Moldova. Pledăm pentru anularea armatei obligatorii. Credem că e o formă legală, oficială, constituțională, dar e o formă de robie, de sclavagism și e o formă de discriminare a bărbaților. Dacă ești sănătos, tânăr, apt de muncă, ești luat la oaste cu arcanul și timp de un an statul te exploatează pentru cauza bună, nobilă de apărare a patriei. Dar cel mai des vedem că în armată funcționează dedovcina, metode din astea nestatutare de impunere a disciplinei. Oamenii se învață în acea armată mai degrabă supunerea, umilința, decât să învețe ceva util pentru viață și pentru apărarea patriei. Deci, pledăm pentru anularea armatei obligatorii. Credem că Moldova poate fi apărată eficient de o armată compactă de angajați, de mercenari și mercenare. Credem că în armată pot și deja e bine că se acceptă și femei.
La fel și poliția, credem că trebuie să devină civilă și în slujba oamenilor. Acum degeaba scrie în legea despre poliție, se pare că în articolul 2-3, că legea e în slujba drepturilor omului, că acum vedem că cei mai mulți polițiști nu cunosc drepturile omului, nu citesc legi, ci execută, orbește orice ordin de la superior, mai ales de la conducerea politică, și astfel poliția rămâne o miliție sovietică, o bâtă în mâna puterii politice împotriva omului de rând, chiar deseori împotriva drepturilor omului. Amintiți-vă câți oameni au murit de mâna polițiștilor sau bătuți în izolatoarele de detenție preventivă de alți deținuți, poate incitați de către organele de drept. Credem că e timpul să se oprească chestia asta și credem că poliția trebuie să devină civilă. Ne propunem ca, din partea Partidului Verde Ecologist, o femeie civilă pe viitor să conducă Ministerul de Interne. Tot o femeie ar fi bună și la apărare. Deja avem destule femei cu experiență militară care ar putea să exercite această funcție după modelele țărilor scandinave, care de mult au încredințat apărarea și poliția unor femei curajoase, principiale și corecte. Veniți să comunicați cu noi, suntem și aici și peste drum, colegi și colege de pe lista verde curajoasă, candidați și candidate, mai stăm ceva vreme în Ialoveni, profitați de această ocazie, altfel vă propunem să ne urmăriți pe internet, suntem pe pagini de Facebook cu numele Partidului Verde Ecologist, vom apărea și în dezbateri televizate. Asta e singura ocazie, oportunitatea noastră de a ne face văzute, văzuți și auzite, pentru că altfel noi nu băgăm bani, milioane în spoturi electorale, în panouri publicitare, cum vedeți că fac alții de la guvernare sau din opoziție, cel mai des cu bani murdari obținuți pe cale ilegală. Votați Partidul Verde Ecologist, căutați în buletinul de vot în a doua jumătate, în partea de jos, floarea soarelui, răsărita, o floare care poate aduce schimbare. Veniți alături de noi dacă vreți să susțineți cauza verde a grijii pentru mediu și pentru drepturile omului, dacă vă doriți împrospătarea vieții politice, mergeți pe verde!